I'm going A. Hello. I got B. Okay. We're on. Decoy. De ce n-arunci decoy acolo întotdeauna? Ca să fie pe banan. Să fie avansat, știi? Grenade. Oh, banana! No, it's red on middle. Bă, au aia câteva hituri. Ne dă la fără anul ăsta. Ce banana? Vezi că nu se mai ține apartamente. Coming to help you. O banana. Nice. Uite bomba de. Deci o banana avansată. Nu stau bine pe scaun. Gata. Ce cap i-a pleznit rusul. They're going back. Counter-terrorists win. Too easy, my friends. Good job. Let's move out. Nade stack. Banana. Flash, my friend. Smoke. Oh Grenade shit. out. Grenade out. One more, it's red. Second mid one. One Fox. Fox is going back. Counter-terrorists Good job, my friend. Nice, my friends. Nice. Huh? I am a totally not a global elite smurf, yes? No, just kidding. Move it. Move it. Flashbang. Throwing a grenade. Dar bă, eu de când a început meciul un dinamic am văzut. Counter-terrorists win. Aruncă spotul acum. Nu, aruncă în bază. Că sunt, dacă vine ceva în bază și are un tech nou cu armură, atunci să nu e. Vrei tu până la? Vegyél fegyvert. Move. Look at Good. Laying down smoke. Tartsad smoke-olva, amíg lehet. Ești tu sigur. Throwing smoke. Bă, de vitale n-o să mai am pe tine. 3 second mid. I-am dat leg, nu cred. Te-a blocat. It's right. Bă, băiatule, bă. One more. Going back. One apartment. Bomb is split. Or not. Pit. Good job. Easy, my friend. Easy, my friend. Nu l-am văzut. Serios, nu glumesc. Hei! Dacă au avut scout și stăți în mișcare, Nu, că sta pe Remove any doubts in your head. It's us or them. I-am văzut numai căpățâna și el m-a luat. Smoke. Throwing smoke. Nice, good job. Banana. Mai Kilóg a fegyvered. Most jó. mai e lor. Apartamentele păcii. O intra prin One smoke. more middle.
Affirmative. Bench, bench. Stai. Opa, mid. Right. No. Nu știu cum a trecut ăla de mine. Mulțumesc de informație. Prin smoke, nu am dat smoke bine. Dar de ce stai pe smoke în apartamente? Așa bine. Să mă fac garaj. Let's go. Wacky. Dar am dat smoke am pic. Magari nu, cu 0. Cine? Rusul? Nu. Laying down smoke. Ia, de asta n-am mai fost jos, stai sus. Throwing smoke. Na, bine. Mehet tartom. One apartment. And 1 second mid. Deploying flashbang. Hai să tot. Dar nu stai cu double. Ha? De ce stai cu double? Nu-i One double. short. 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 One of them low HP, one side, and one holding middle, and one more apartment. Outside. Ah! Nice try, mate. Nice try. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Deploying decoy. Cred că am dat leg, dar nu sigur. E în ret, mă! Smoke. Pula ne-au dat. Throwing a grenade. Cum trage ăsta, lol? Bă, și-am dat 78 la ăla, mă. Let's go on. Alright, let's rush banana. Ah, okay. Dock så pekat ut från atlet. Can you give me the 50s? Thank you, my friend. Let's Come on, sneak in. come on, chop chop. Ce sticker interesant are. Grenade out. No! Param. Sta bene înapoi. Aparent, da. Te urăsc, Poco. De ce? De ce ai sărit când ai ieșit pentru păr? Ceva pe dată. Dar pe ce fi vrut? LOL 96, please. Am dat nade și a intrat în nade-ul meu. Ok. Și am bugă sub mapă. Da, și eu. What the fuck? Ai auzit ce am vorbit? Ce? Pe ce se? Nu. Connection problem, am to Da. disconnect. What the fuck? What the fuck? Dar degeaba că scriu. Da, aia încerc și eu, dar nu mere. Nici să schimb armele nu mere? E normal că nu merge.
Și să iau amortizorul. 3, 2, 1. 0. Bun, your connection to the server is timeout. Ok. Reconnect. Reconnecting to game server. Și nimic. Ți-o intrat ție? No. What the fuck? Failed to connect the match. Ok. Reconnect. Ce dracu are? De ce nu mere? Ce, de unde să știu? Cam așa pe aia. Mă, fii atent. Da, mama, dăm și intrăm în altul. Nu te las. Ei bani. Da. Oricum după 3 minute cred că o să o luăm bani. Gata. Uite, mi-a intrat. Let's roll. Și ție? Da, da. Și așa să fie și tăți. Faci mașini. Na. Să fi câștigat boții noștri. Sunt singur pe server. Ți-am zis? Și cât e scorul? 6-3. Și eu. Hai repede pe ei, hai repede. What the fuck, dude? What the fuck was that? Oh my god, rip Valve, rip. Let's rush them. Go, go, go! They have 2 bots. Rip Valve. Laying down smoke. Și fix pe mine. Să De. Intrată în fața mea. Nu dau cap. Grenade out. Counter-terrorists win. Mă, măcar am luat-o nu, da. Bă, runda aia am luat-o că am câștigat-o la timp, cică. Unde scrie? Eh, da, mă, time expired. 2 runde pe gratis. Una, bă. Move it, son. Throwing smoke. Dar n-ai armă? Laying down smoke. Eu. Hai. Throwing flashbang. Stai să le dau. Ia revisă. Auzi, Deploying flashbang. Ce? e Smoke. ungur. O zis Gera Visa. Bravo. Dar nu, nu se vorbește, nu îngurește pentru. Ha? Throwing smoke. Că nu îngurește pentru. Grenade out. Hop, eu nu aproape. Traponnak banánba. E, bine. Hai că te dublez dacă e. Fuck it. Wait. Throwing flashbang. Apartment. Flashbang. Încă unul. Throwing flashbang. Nu mă tire! Oh, it's right. Deploying flashbang. Átmegyek. De n-ai. Túljöhet! One tweet. Fă-mi
Fără de polare. Flashbang. Left side. On the Ce? right. Ce left mai ești, mă? Restul. What? Du-te, mă. Uite, bă. Mamă, ce scoate ăla, mă. You can save, dude. Da, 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 da. Ok, 7-4. What, Nico? Yeah. Can you give me a P250? Thank Are you. we rushing in? Or are we going sneaky beaky like? Grenade out! They're banana. They're rushing B. One low, 2 HP. And banana. 2 banana. One more banana. Bă, ce rău, Tu, mai banana. trebuie să punem cor și... Big camera. How HP? Wanna try? Urăsc oameni care se pun în cor, trag și merg în stânga în dreapta. Tu nu? N-am pățit așa. Ba da, i-am pățit. De multe ori. Can you let me apartments? Yellow? Roger that. Thank you. Smoke! Laying down smoke. Throwing a grenade. Am lag. What? M-am teleportat înapoi. Segíts, légy szíves. One banana, 71. Da cartă cealaltă, da, ce bine ar fi. Unul la One's apartamente. low in banana. Yeah, that was him. Don't peek. It's pushing. Go, go, go. It's A. Pune-te în cur, mă. Last one's in A size. Wow. E pe 100%. Orice prost acolo. Și ultimul. Throwing flashbang. Uite. No, prospect. Sorry. E cară nigă ăla. Da, ce dracu, n-aveți bani? Gear up. We're going in. Grenade out. Nu cred. N-ai. Ce prost. De ce dracu mă-l văd?
Clar, bă, numai de lângă joacă, mă. Iară. Iară? Da. Da. Bine, o să jucăm la Tero după meci, după când ne dă reconnect-ul. Și o să câștigăm runda asta la timp, dar după aia... După aia, hopa, Ce hopa? pe au apărut connection problem după aia a dispărut. N-am văzut. Bă. Connection problem, auto disconnect, ok. Bun, hai să dăm astea 20 de secunde. Să câștigăm runda următoare, la timp. Valve! Valve. După meciul ăsta nu mai joc. De ce? Pe da, mai așteptăm ceva timp să treacă. Adică, pana mea, n-am chef să te pățesc de genul. Eu am chef nebun de joc, nu știu cum să zic. A, pe te joci singur. Da, și pe cu 4 ruși în echipă, iară trebuia să fac 50 de isuri, ca să îi ca. Asta e? Eu nu mai mă joc după meciul ăsta, pana mea. Mai încolo, când își rezolvă Valve toate problemele. Next. Mi-a scris Adi. Dar nu-i răspund acum. Gogu Țiganu. Matchmaking. Bă, cred că un câte de-a nostru face asta intenționat, să mor dacă nu. Ce? Că pică serverele. Hai că serverul. O câte de-a nostru? Da. De ce? Că a fost 8-7, deci 7-7 a fost. Păi da, și ca să câștigăm ultima rundă. Asta nu faci Mi-a dispărut. Ce ți-a dispărut? Aia. Hai că la mine e tati negru că am băgat în bara. Și nu mi-a dat bani, nu mi-a dat de merge. Fail to reconnect the match, ok. Da.